Hai, fă de ce. Bună, ce faceți astăzi la un nou episod astăzi de zi de luptă și acum hai să dăm curata, să vedem cine pică primul, să ne batem. Cu ăsta, că eu l-am bătut data trecută. Păi, cum pică? A picat Hoodie. A picat Hoodie cu Hoodie. Foarte! Mă întreb care câștigă. Iarăși Hoodie! Mă întreb care câștigă. Cu copăcel. A picat de 3 ori. Hai, Hoodie cu copăcel. Să vedem ce bătălie fac băieții ăștia doi. Ai voie să folosești mai 3 Pokémon, că eu am câștigat de 3 ori. Nu mă interesează. Să facem și așa, ca să vedem lupta perfect. Și începe lupta, o să o și comentez. Unde dracu ai scot Pokémonul ăla? Unde dracu ai scot Pokémonul ăla? Deci, momentan, abia ce a început lupta. După ce l-a început cu Steelix, Hoodie a început cu maimuța aia lui. Și acum l-a scos pe Lapras, Lepro. Și a luat destul de mult. Cât de mult ți-a dat? 30. Ok. O, boleu. Eu cred că nu pot să văd cât mai are. Da, nu-i problema, ne uităm. M-a bătut. Și... Bă, ești prost? 1-0 pentru Hoodie. Stai să mă... Bă, mai am cam niște cu Pokémon pe partea mea. A pus peștele. A pus peștele. Ok. Double edge. Ok. E pula. Ioi, ioi. Bă, asta e, am de și buni. Bă, parcă data trecută era imun. De la altă putere. Ok. Aha. 2-0. Și l-am făcut. 2-0. Ce tip e ăla? Ce tip e ăla? Nu știu. Să de mică nu știu. 2-0. Pentru Hoodie. Da, mi l-a scos, Ia mă, scoate-l pe gândac. Hai mă, gândacule. Ouleu! Momo, Ăsta. 3-0. Bă, ce e cu căcatul ăsta de Pokémon? Bă, ia gata mă, că pe mine l-a bătut și ăsta pe aproape. Gata mă. 3-1. 3-1. Dacă te cam bate aici. Cam mor. Aici apare și control pentru tine. Am cam murit. 4-1. Cobecel a rămas cu 2 Pokémon. Pasă că l-am pe ăsta. Dă carry ăsta. Hai, Lepro. A scos cioara. A murit toată cioara. Aproape toată ce am în mâinile. Mom. Cine a atacat? Pentru că n-a avut timp. 4-2. Acum. Oi, gândacul ăla. Bă, 4-2 sau 4-3? Bă, 4-2 sau 4-3? Câți Pokémon mai ai, Hoodie? Eu? 4. Eu cred că Deci mai am 4-2. Păi tu mai ai doi. 2. Doi. Dacă e 4-2 pentru Hoodie. Opa. Furnica. Aproape mort, Fornica, și eu am jumate de HP. Un Steelix. Cât de mici ai dat? Aproape i l-am omorât. Ui, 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 4-3. Copăcel revine. Incorrect. Copăcel revine. Aoleu, iară lupul ăsta. Iară lupul ăsta. Nu, mă, că 5-3. Mai are doar un Pokémon Copăcel. O, dar vezi că e bine. Vezi că e bine. E level 29, ești prost? 29. Da. Ok. Da. No way. Gata, câștigă asta, câștigă Gyarados-ul. Nu mai câștigă. Dacă ți-a dat un Icy Fang.
Ok. Ok. 1 HP am dat. Și acum, Ok, a câștigat Hoodie. La părerea mea... El are maimuța. Dar ce tip e? Ce tip e ăla? Ce tip e ăla? care e? Ăla stai să văd acum. Maimuța aia. Băi, de ce am apăsat așa? Uite. De-ăsta Confusing și de-ăsta cu pump. Adică cred că un merg cu Confusing. Cred că Ghost și... Da, Ghost și pump. Da, Ghost și pump. Hai, următorul. Care e următorul pe listă? Stai, că nu mi-am făcut toate puterile. Da, o să las așa. Cum te-ai Popăcel 1, Patrick 0. Aha, gata, știu ce să folosesc. Hai, să o dăm. Hai, să o dăm. Hoodie. Hai, cine e? Dacă nu folosesc și eu cioara aia. Hai, cine e? Eu. Eu cu tine? Să-mi bagă. Da, că vrei, tu. Tu ești campionul. Ești regele. Ok. Hai să vedem. Bă, ești terminat? Mă, ce tip e Pokémonul tău? E Ghost și... Și normal? Normal. Doar o abilitate de Ghost îl cam bate ușor. Uite ce face fraierul. Bă, dar dă-te mă din față că nu văd. Stai acolo în tribună. Scoate-i din luptă, scoate-i din luptă. Dă-i până ieși de arenă. Stai în tribună. Mamă, cât de damage. Bă, dar, bă, stai cu minte că îți bag coaiele în gură. Ia damage. Nu combine. Mamă. Ce să fac, ce să fac. Nu mă pot fac. Și eu atac. Bă. Hai, motorul Pokémon. Cioara. Vezi că cioara mare e de la Tauros. Super afectiv și i-a dat 16 damage. Ce căcat. Opa, mi-ai dat... Bă, dar cum... Ce putere are căcatul ăsta al tău? Mi-ai dat din ala de electric? Foarte. Iarăși Thunderfang. Cum ești piciorul în Thunderfang-ul tău? Cu ce vrei să zau? Cu pietre în cap? Ia mă, că încă nu mai zau Thunder, ca să nu-i spun. Așa. Cea cu foc ai văzut? Dar Stelix-ul meu nu avea puterile astea. Păi trebuie să modifici tu cu aia. Bă, eu am modificat gen și n-avea. Al meu are, al meu are. Vezi că eu am o chestie care îl evoluează pe Slow Pokémon Slow King. Psychic. Am zis că aia prinde hit pe ăla. Psychic. Care pierde între Pokémon ăștia doi? Mamă, cât damage am dat! A rămas 17%. Psychic. Slow King nu-i de apă. Da, și de psihic.
Păi, Psychic. atâta să-l bată pe foc. Da, dar n-are nicio putere de apă. N-are nicio putere de apă. Psychic. Dar câte ai din alea? Psychic. Am dat deja Dar 5. câte ai din... Dar Psychic. câte ai în total? 10. Cred. Așa Păi arată. și- Am 4 din 10 am. Ăștia ăsta are Raging Bull doar. Psychic. Dar tu vezi animația, gen? Cum îi face? Da, gen, îl distorsionează. Psychic. Bă, nu merge Psychic-ul. Că e probabil înghețat. Păi e probabil de la asta. Bă, dar îi mai scoate freeze-ul. Na. No. Țican, noi. Ai motor Pokémon? Ce rău ăla. Tauros. Și după fac eu cu Leon. Păi dacă am câștigat... Bă, 4 HP! 4 HP ai rămas! Uite ce-mi face, îmi dă iarăși Frozen, fraierul. A, n-a funcționat. N-am dat pe listă. Nu știam dacă Ui. listul. Oi. Vezi că și-a Shiton de la ăla. Nu o să mișc, nu o să Taurosul, gen. Aoleu. Păi și al meu e. Și al meu e imun, aparent. Da, e imun la majoritatea. Oi, ei. Tauros. De ce când m-am bătut cu ăsta, cu Andrei, mergea abilitatea? Pentru că a lui negru. e A lui altfel. e negru. E altceva, e mai diferit, e din Galar. E mai avansat că e altă rasă. Al meu e inferior că e negru. Echipa mea era protejată de Misno. Ok, câștig. Ba, da, bă, mai am 4 HP. Știu. Mi-a dat hit și am pierdut. Ai pierdut? Da. Mai ai. Ok. Nu mai am puteri de-astea. Nu-i nimic, că am de-astea alte. Dacă Mamă. mă bag cu Leon și el câștigă, Bă, ești prost? el ia cele 2 bomboane. Bă, dar l-ai de 56. Păi dacă nu câștigi tu Hudișanu acum, gen, pierzi. Într-un fel. Eu dacă am câștigat cu aia. N-am câștigat ăsta. Da, ai câștigat și primești bomboane. Dacă pierzi, o să nu primești. Bă, se pune scorul și de ieri, bă. Nu mă, gen, se pune doar de fiecare dată când ne batem următoarea zi. Da, mă, da. O să-ți dau, o să-ți dau. Păi nu, că iar n-ai câștigat, nu, că trebuie să câștigi minim două battle-uri ca să iei. Tu ai câștigat doar unul. Ai câștigat doar unul. Minim 2 battle-uri, nu gen 2 battle-uri atunci. Da. Ok, acum e rândul cu mine, dacă ai câștigat, primești bomboane. Dacă nu câștigi, pur și simplu nu primește nimeni bomboane. Bă, ce... Hai să-mi iau celălalt, că dacă nu are mai muța, dacă tu n-ai mai muța, mi iau altceva. Bă, de bomboane de alea Messi? Da. Nici măcar nu l-am folosit pe Raichu. O, bă, țigane. Vreau să apăsi, da, am apăsat click. Du-te, du-te mai în spate, hai. Mamă, cât level ai pe ăsta. Mi-a dat mai mult de meci. Bă, dar ieși de aici. Ieși, mă, te rog. Ieși, mă, puțin. Să-mi băga mi pula. Eu m-am băgat peste tine? Nu, Păi și de ce te pui peste mine? Du-te peste el. Da, bine zis. Are. M-am dat heal puls din greșeală. Ți-am dat heal, gen. Sau ce prost ești. Mi-a dat heal. Eu nu înțeleg, cum adică îți dau heal, ce dracu?
One shot! Ok. Leu, e leu. E schemă. Ok. Eu am băgat mici. Bă, stau mă că dacă îl bați nu mai este. Lasă-l, apoi vă bateți cât vreți. Haideți. Stați bă, chill. Unde merg? Unde merg? Afară, bă. Bă, dar gata, bă. Puțin. Nu am revenit. Și piciorul. Bă, dar tu să faci viața oricum? Nu. Psychic. Dacă îl bat pe ăsta e ok. Mă, nu pot să schimb Pokémonul. Nu mă Mai lasă. de la Phantom. Holy shit. Holy shit. Slowking. Pește-le atunci. Bă, Pește, mă. Așa da. Pește-le. Bă, cât de puțin ricoile a luat. Aha. Doamne, ce muis. futu-te în gură. Ăsta e imun. Eu nu i-aș fi permis. Țigan. De ce nu pot să dau putere? Ești prost. Că nu i-ai optimit, prostule. Ți-ai folosit prea multe move-uri. Taci, mă. Trebuie să aștepți. Dacă mi-l bate, mi-l bate cu Orvidai. Oi, oi, oi. Glumeam eu. Al meu și ai recoil, mă. Pune prostul ăla de electric ca să scoate ceva Pokémon și după dai și înapoi pe clau. Taci, mă, că-l bat. Îl bat. L-am bătut. Da, să folosesc cu ei că făcăraș. Am mă gândacule. Tu sub brunii. Mă scășea și pe. Și acum vezi că pierde. Inferno îl ratează de obicei. Ok. Da, ratat. Ratează de 2 ori. Iar și-a Ratează de ratat. 2 ori. Deci Inferno Momu. e Dulangiuru. Da, și cât de Aia, damage? prima oară. Da, dă damage mult? Ești mecher, mă? Iarăși ai ratat! Iarăși ai ratat! Zi-mă, ești mecher. Am ratat de 3 ori! Zi-mă, ești mecher. Zi-mă, bă, că ești. A ratat de 3 ori! Zi-mă, tu ești mecher, mă? Da, al meu ești mică. Zi-mă, tu ești mecher. Am eu puterea dig, că dacă aveam dig, îl omoram. Ok? Da. Ok, te-am bătut și am câștigat, nu? Câți mai aveai? Câți mai aveai? Mai aveam... mai aveam 5. Wow. Bă, cum dracu a ajuns făcuță de la... Ba, picioare, că Ce mai vreau bun? să ceara. Așa seama. A, da? Vrei să fac o schemă? Îl scop pe Magikarp de levelul ăsta. Scoate. Acum pot să-mi iau alea, nu? Ce? Bombonelele. Bă, era vorba de cupa de mici. Câte să luăm? Ia zi tu, nu le folosesc eu pe ăsta, nu le folosesc eu pe ăsta și după Prima oară... la bătaie. Bă, nu. Zic, vezi că eu ți l-am dat. Zic, câte luăm? 2. Ok. Bă, Da. poți să-mi faci cum să le voresc pe ăsta? Ăsta, nu, ăsta e deja evoluat. Acum. Pam. Trebuie să-l evoluez pe Gabi. Așa, și acum... Bă, fac parte evolua. Asta e. Nu e. Să Perfect. fac parte evolua. Nu, asta nu evoluează. Bă, Pokémon de evolua, nu. Eu mai am un Pokémon de evoluat. Nu vreți să mai facem battle-uri? Ba, da, stai dacă... Da, battle-urile astea... Păi uite, acum facem battle-uri cu Pokémonii care nu sunt gen ăia puternici ai noștri.
Gen facem cu rezervele. Facem cu rezervele, dar aici nu primim alea. Nu, n-ai voie să-l folosești pe Magikarpul ăla. Gen ca să facem level și pe ăștia mai slabi. De ce mă, Magikarpul e ăla pe level 100? Păi nu mă interesează, faci level, facem battle-uri că doar așa de antrenament și ca să facem level. Da, mă. Păi da, ăla-i doar de mișto, ăla-i doar așa de mișto. Păi da, nu mă, că noi n-avem, o să-i bați pe toți. Nu, fă doar... Are level 100, nu dă mult damage, nu dă mult. Bă, Că nu dă mult. eu aparent am 2 echipe gen. Făcute. Hai să ne batem. Hai să fac și o level. Wow, de ăștia toți sunt băieți. Ăștia toți sunt băieți. Hai, hai. Bă, stai că am viață pe ăsta. Da, fără Pokémonii cu care ne-am bătut adineauri, da? Toți sunt scoți. Da. Bă, poate mi-am folosit Pokémonul ăla, dar nu e același Pokémon. Da. Ne batem noi doi? Hai. Bă, de acum zic, poate mi-am folosit Pokémonul ăsta, dar nu e același Pokémon. Bă. Mi-e și milă de el. O să... Ok. Bugă. Bine, mă, că mă bag. Mă bag și eu. Băi, dar tipul normal aici e counter la ceva? Da, are counter. La ceva? Are counter la electric. Ăsta al tău. Și e grație și a counter. De la water. Pentru că e de tip pământ și... nu știu. Și cred că... Da, nu știu, nu mai știu. Dar știu că de la... Bă, dar lasă-mă. Ori să pot. Ok. Bă, nu mai da. Scuze, din greșeală. Băi, eu să iau Nu ești terminat. Băi, închis de acolo. Nu! Nu! Ce dracu vrei să faci? Tu te îngură ce vrea să facă sclavul. Las că stau aici. Opa! Stai așa, poți să aștepți câteva secunde? E ceva mega important. Bă, vezi că ăsta te bagă în pământ. Îmi bag pula mă ăsta. Ok, că eram terminat. Bă, dar stai cu minte! Bă, ești imun la Pokémonul tău, la Pokémonul meu. Pune blocul ăla, mă. Bă, fii atent, tip de Ghost cu tip de Ghost. Fii atent. Sunt ghost cu de ghost. Stai. Mă, așa. Pune-mă blocul înapoi. Ghost cu Ghost. Bă, mă. Mă, ce ai făcut? Mă, sclav! Cămeș. Pune-mă blocurile înapoi. Oamenii numiți Făcuță Andrei. Ce? Oamenii care au nume Făcuță. Oamenii care au nume Andrei. Bă, deci terminat să-mi bag pula măta. De copil. Mă moar și în pula mea de copil terminat. Am cumpărat. Acum pot să închid Roblox-ul. Ok, gata. Lasă-mă să mă bat cu omul ăsta. Ce dracu e ăsta? King. Păi dacă e crab. Mamă, Apă. mi-ai dat burn. Eram sigur. Bă, o să-i dau un shot. Bă. Bună din partea ta. Cine nu l-a lăsat și pe el să se joace? Coaie, s-a dat foc singur. Nu, mi-ai dat tu burn. Eu n-am cum să-ți dau bani coaie. Ba da, mi-ai dat burn cu Meroac.
Ba nu, că zice că... N-am cum să-mi dau burn. Află că e lui. N-am cum să-mi dau burn. Ăsta e de gheață. De câte mi-aduc eu aminte. Mhm. A, bă, că vă să mă bag și om. Bate-l odată Patrick și aia e. Ce să bată săracul Patrick? Săracul Patrick. Nu trebuia să cumpăr ăsta... Da. Nu convine. Mă, 5 HP. 5% te-am lăsat. Ok, am dat primul. Ai atacat chiar primul. Bă, ce mi enervează. Nicule cu aia, de ce dracu după ce ataci tu primul, de ce nu mă lasă și pe mine să atac primul? Păi tu ești negru. Ia zici jocul. Eu zic că tu ești rasist. Eu zic că tu ești rasist, nu jocul. Adică. Tocmai ce ai zis că e negru. Păi nu GG. este. Nu e Gigi. E de la african. Pitici! Da, nu, mi s-a schimbă și mie, așa. Wow. Păi adică așa o să moară primii. În 3 secunde. Bă, nu. Bă, dar nu-i corect că s-a dat shield. Ajutor! Ăsta îți dă shield singur. Da, dar nu pot să... Bă, tu ești imun la tot ce dau eu. Păi da, m-am luat cu e tip de foc și să-i numai de foc, ca el ai tu. Bă, câți Pokémon mai ai cu aia? Dumnezeu, mă din. Aia meu la Pokémon. Deci dacă zici să mai ai încă un Pokémon pe lângă ăștia doi, eu te bat. Scuze, dar... Are vreo 4. Am și eu de fapt ăsta. Am și eu ăsta de fapt. Asta ce? Thunderfang. Ești standard fel. Bă, Thunderfang-ul l-ai folosit, dă-te drept. Normal că îți scoți Pokémonul. Aba nu. Da. Ai. Mai ai doar mai ai doar Ninetales? Da. Opa. Ninetales. A ta singură. Magikarp. Craciu. Bă, de da, nu face nimic. De ce nu face nimic? Oi. Băi, am abilitate că el nu face nimic. Da, mai ai pe Kringer. Bubble Beam. Asta e o secundă. Ui, gata, te-am bătut. Da. Hai să facem bătălie, Patrick. Stai, și mai aveam încă doi. Mai aveam, uite, deci îl aveam pe ăsta și mai aveam și pe ăștia. Și pe micuții ăștia. Eu nu să mănânc. Hai să facem bătălie, Patrick, hai. Hai, Dați regen la Pokémon. stai. A, da, de fapt o să fac doar asta. Bă, eu zic să fac și treaba asta. Shan. Peste 60 cu găleata? Mă, dar pune bloc aici. Păi era cu Diștean. Bă, Hudiștea nu, pune și tu bloc. S-a dus să mănânci, hai să ne jucăm o dată. Haide, la rege aici, că eu sunt regele. Am pierdut eu atunci aproară, dar acum m-am antrenat cu Pokémonii. Acum eu sunt regele. Acum eu sunt regele. Ce țigan. Nu, Ia, dă-i. zic acum.
First impression. Uite, ți-am zis. Vai de capul tău. Da, dar și câte HP are, cred că... Are 153, n-are mult. A, da? Da. Eu ți-am zis că asta nu e OP. Asta e un Magikarp. Nu contează care are levelul ăsta. Cât e că ăla? Îl gâdile la picioare. Bă, cum dracu nu ți-am dat atât destul de damage? Splash. Splash nu dă damage. Păi el are o singură putere, Magikarp. Mă, ce dracu am Are folosit? stecă. Am folosit ce? Am folosit dansul săbilor. Îi dă mai mult damage. Bă, Vezi că ți-a scăzut jumate din viață, adică... Scuză-mă pe mine. păi mi-am scăzut că v-am folosit o putere și îmi scade damage. Ai, cioara, dar de ce? Ok. Nu mai trebuie să râd. Tincatuf. Salvează-mă, Tincatuf. Ui, dar cred că mă omor singur eu. Ui, cât de damage. Da. Ui, cât HP mai am. Sper că eu dau primul, dar eu ar trebui să dau primul. Ba nu. Ba nu. La cine dă primul depinde de viteză, la gen la Pokémon. Cât de rapid e. Bă, Știi că dau one shot, nu? Mă, dacă am ratat. restul. Cioban. Arată de 2 ori. Ui. Mă, dar tu ce Pokémon Panorama ai, mă? Dar Ce-i cui, mă? sper că joci cu ăsta, cu Magikarpul, nu? Gen, nu Magikarpul ăla, Gyarados. Da. Ajutor. Nu ratat de data asta. N-a ratat. Bă, ce? Mă, gheața nu e contra pentru apă. Da, al meu e și sic. Ai dat fail. Da, fail al meu. A dat de 2 ori. Uileu. Mai e doar Magikarp, așa e? Adică nu Magikarpul ăla, Gyaradosul. A, ba. Hai că aveai Gyaradosul dacă e. Gyaradosul l-am folosit cu Odisseanu. Păi da, da. Păi tu ai pierdut toate meciurile? Da. Ok, clar. Pe am Gândacu. Am Guanga. Ce ai o Guanga? Bun, și cam atât a fost cu acest episod. Ne revedem data viitoare. Pa!